Hai să vă dau Dumnezeu sănătate și măicuța Domnului de împreună cu Iisus, că șmecher toți acolo. Vă pup și vă respect și bine ați revenit la un nou episod pe canalul meu NP la Gene. În continuare cu același joc, după cum v-am obișnuit, Firefighter Simulator de Squad. Ce să mai, eu zic să nu mai stăm la discuții, pentru că treburile trebuie să meargă în continuare, da? Deci, în primul și în primul rând, like, share, subscribe. Eu nu vă oblig, deci dacă vreți, faceți ce vrea inima voastră. Pe mine mă ajută și așa mai departe. Hai să-i dăm, tăticule. Să începem. Deci, ultima dată făcusem pe asta cu Hala, deci a fost o intervenție pe cinste. Bun, asta s-a deblocat ulterior, eu zic să-i dăm bătăi și la asta. Bătăi. Păi, dacă nu cu bătaia rupte din rai, frate. Echipajul este pregătit. 4, 3, 2, 1 și a plecat. Am dat drumul la sirene. Claxonăm. Jump, jump, jump. Hai, te rog eu frumos, nu te înțepa, că băieții ăștia vor să vadă content de calitate, da? Hai să nu ne hazardăm. Ce avem aici? Din ce am văzut eu în poza aia, pare a fi o casă în construcții care a luat foc. Că de, se mai întâmplă și din astea. Ce ar fi viața fără incendii? Dar de asta suntem noi aici, să intervenim. Unde te bagi? Nu vezi că-ți ditai cu auto special aici? Te bagi tu rău de acolo. Stai cu minte. Nu le băi, dacă nu nici la semnale sonore și acustice nu mai opresc ăștia. Ei, las că intru peste voi în casă. Ce avem, bă, dar nu se vede fumul, mă. E bine. Ce e aici? Opa! Iuleu, iuleu. Eu am zis că nu-i nimic, am văzut acolo. Deci. Vezi că ardolea, că aici e dacă aveam autoscara, bă. Dădeam cu de sus așa, uite când am fost inspirat. Deci mai întâi, hai, lasă, treci peste, da? Și a plecat. Acolo racordează. Bun. Dă-mi furtunurile. Eu le pregătesc aici, că băieți, deci după cum v-am obișnuit, plăcăii mei chiar nu au de gând să facă ceva. Așa, lasă-l aici. Treiul. Ia-l. Uite băieți. Harnici, bravo, îmi place despre voi. Dă-mi, că eu am nevoie de rânguță. Hai. Velelei, dar ce s-ar putea să bubuie aici? Mamă, mamă, olelei. Dar ce acolo, frate? Acum am zici, watch out, să am grijă. Deci, după cum pare acolo, s-ar putea să fie butoaie cu substanțe, cu din astea. Vino încoace și stai aici. Stai acolo și stânge dacă poți. Dă cu apă pe acolo. Nu știu ce faci. Uite un om aici. Mai am pe cineva liber, doiul. Ule, da, ce bubuie, frate, ia uite. Pe tu degeaba dai cu apă acolo, mă, că n-ai ce să faci. Mai e cineva... Oleu, săracul, băi. Domnule, m-au auzit? Sunteți bine? Da, ce să mai săracul e. Da, de asta suntem noi aici, frate, să vă salvăm. Bă, da, ce intervenții, frate, băi, ești gândite, băi, șmecher tare, băi, de asta vă spun. Uitați-vă aici la mine, să vedeți cum se lucrează. De asta vă spun, abonați-vă la canalul meu să vedeți despre ce e vorba aici. Hai, uleacă. Bun. Lasă-l, vino după mine, doi. Așa. Hai să vedem dacă mai e ceva, vreo victimă prin casă. Că am nevoie. Vezi, ai grijă. Vezi, ai grijă ce-ți dorești, că s-ar putea să și primești. Bun, că putem să ieșim afară. Să spargem noi aici. Asta e închisă, dar s-ar putea, pot să jur că mai e aici cineva.
Ia curentul. Și-a plecat la curentos. Deci curentul l-am oprit. Alo? It's clear, bă. Olelei, dar stai că intră focul pe perete. Vreau să văd dacă mai e cineva aici. Ia uite-o. Ți-am zis? Ia-o tu pe aia dacă poți. Sau las că o iau eu. Lasă, lasă că am rezolvat-o. Mă duc eu și acum trebuie să-ți dau țeava. Vreau să văd dacă mai e și ceva acolo. În cealaltă clădire. Am impresia că mai e ceva. Nu știu, presiuni, dar s-ar putea să nu. 3 victime. N-am fost atent să văd ce mi-a spus cei de la dispecerat, dar... eu zic că e bine. Bun, perfect. Quench all fire. Atât am vrut să aud. Atât am vrut să aud, deci fără discuții. Așa. Eu am să-mi iau un din ăsta. Da, stai așa să-ți pregătești și o țeavă, că tu ești mămăi în Bostană, da? Așa, vină încoace. Repede. Ce facem? Păi ce facem, mă? Uite stăm. Ia uite la el și-a pus mâinile în șold. Băi, ai noroc că te cunosc, mă. Da, ia-l. Ia-l și du-te acolo, da? Nu trebuie să-ți mai spun eu ce trebuie să faci. Te descurci tu, că ești flăcău mare. Eu încerc să stâng asta aici, că poate e ceva care în contact cu apa nu își face efectul. Și de asta, mai sunt diferite substanțe. Nu știi ce are omul, ai văzut ce a bubuit acolo. Dacă mă duceam acolo și mă nenorocea acolo pe viață. Oricum, cel mai probabil trebuie să-mi iau și eu o țeavă cu apă, că nu fac nimic așa. Stingătorul ăsta. Da, nu e problemă de război, frate. Noi suntem aici, trup și suflet, alături de tine. Și m-am dus pe ele. Le vreau pe ele. Deci, 2 acolo, 2 aici. Treaba, frate. Oricum trebuie să lucrez în binom. Eu stâng aici înăuntru. Dă și tu la copăcelul ăla din dreapta. Dar ce a făcut, frate? S-a spart aici, ce-a gândreaci? A căzut bradul ăsta, de la ce-o fi luat? Cum să-i dau eu să stâng pe ăsta? Nu vezi că nu-l nimeresc? Așa. Era mișto, ți-am zis, cu autoscară. Imediat, de sus, îl nenoroceam. Aici e bine. Hai dincolo să ajutăm băieții. Săraci băieți au rămas singuri. Bă, dar vezi, bă, ce-mi place mie ăștia americani. Sunt patrioți tare, frate. Cu steagul, cu tot ce trebuie aici. Stingerea incendiului prin ardere generalizată. S-a cam spart. Eu nu știu cum să le iau, mă crezi? Trebuie să le iau așa, perpedes. La bani mărunți. Dar parcă merge mai bine acum, mă, nu? I-am reglat un pic setările. O fi și de la update-ul ăsta. Ce l-am făcut. Pare că se mișcă mai bine, așa, mai fluid, mai... O avea și eu vreo 120 de FPS-uri aici, dacă nu mă așa. Da, și eu așa cum apuc, când se duce apa asta, că... Și
S-a extins nenorocirea, dar ce arde, băi, frate, băi, dar ce fel sunt mișto să făcute flăcările astea, nu? Numai mie mi se pare că sunt făcute mișto. Hai că le iau eu de aici, că, bă, că nu prea îmi place cum se prezintă. Suntem cam înconjurați. 4 inch, frate, ce să faci, frate, în 4 inch? În 4 inch. Ține acolo, că se stinge. Se stinge el, mă, nu te teme, mă. Nu te teme, bă, frate. Așa, mă, bă, tata, bă, da, ce-mi place, bă, da, chiar îmi place, mă, fără mișto. Chiar ai făcut mișto. O să mai dau eu așa pe repede înainte ca să nu vă plictisesc, că mare lucru nu facem decât stângem focul ăsta. Ca să nu vă plictisesc, că știu cum e. Să vezi că stă un român care stânge focul așa. Deci, enjoy the video! Bă, dar eu parcă te-am stâns aici, mă, mâncate arbucuriile. Bă, ce facem aici, mă? Ia uite, mă, cum a luat el aici. Bă, dar râdem, glumim, dar chiar e în panoramă focul ăsta. Mă, tot chinui să stâng, o ia dintr-o parte, de în alta, va. Chiar este afurisit. Mi-a amorțit și degetul pe mouse, cât țin acolo apăsat. Norocul nostru că avem apă acolo, infinită. De-ar fi așa și în viața reală, ai dat cu apă în continuu. Bă, acum spre mirarea mea, băieții mei chiar s-au descurcat bine la această intervenție. Nu a trebuit eu să-i mai iau așa cu mânuța. Unde o ardea, bă? Sus, cred că sus, bă. Iau ce aici așa mâncați aș gurat. Deci, cum spuneam, doi dintre ei și-au luat țevile. S-au dus pic punct ochit, punct lovit. Eu cu încă unul am rămas de-am cărat victimele. După care cealaltă i-am dat țeava. S-a dus și a făcut treaba, liniștit. Bă, da, de ce, frate, zici că în continuu dă cineva, frate, cu foc aici, uite. Deci chiar nu pot să înțeleg care e șmecheria. Zici că are gazolină, frate, pe el aici. Nu, că mai arde undeva, că dacă era mă oprea. A luat-o, exact. Iota. Uite-l, mă, frate, mă. Gata, bă! Felicitări! Atât pot să vă spun. Mă bucur pentru munca depusă. Vezi că a luat. A luat-o bine, rău. Nu știu cât am stat, dar chiar a stat destul de mult. A bătut și vântul, ia-o-ți vâjul. Vâjul. Ce zice vâjul ăsta? Dar oricum, e bine. Bravo. Next. Ce să-i facem? Level 23, fast 500. Cât am stat? Mission time. 17 minute am stat. Deci numai la intervenția asta. E bine, mă, n-ai ce să-i faci.
Bun, perfect. Am făcut-o pe asta. Ne deplasăm la aceasta. Hillside Vista. Altceva mai avem? Mai avem și pe aici. In flame of a dumpster. Nu, lasă că luăm pe asta, că tot e aici aproape. Bun, perfect. Japonian Karasului. Ia să vedem ce ne spune și o luăm, tată, prin tunel. Țintă ne ducem. Ia. Și-mi place nici când se opresc mașinile astea. Vezi că are 13 km tunelul ăsta. Bă, dar un pic mai tare n-ar merge și mașinuța asta. E limitată, frate, la 100 și ceva. Hai cu tata. Păi n-ar fi el chiar așa rău. Trebuie să-l repede, dacă nu-l scăpăm și-l luăm din pripă, imediat îl nenorocim. Așa, ca idei. A, de la interior, curând de propagare la podul casei. Deci, trebuie acționat. Hai. Gogule. Hai, du-te și ați racordat aici, perfect. Bun, bravo. Așa. Îți dau imediat țeava. Stai liniștit, că ce, crezi că stai degeaba? Ăsta e Vasile. Vasile e ăsta portocaleu. Ia de coalea, Vasile. Ia și du-te. Așa. Tu, Gheorghe? Deci ăsta, turcoazul ăsta, e Gheorghe. Vasile, Gheorghe și Ioan. Ia de coalea, ce, crezi că stai degeaba? Da, așa, să-ți dau și ție o țeavă. Așa. Ia de aici. Ia de aici că n-ai servici. Și ai plecat, bravo, mă, bă, tată, bă. Bă, cumva trebuie să-i le dau eu în mână, mă. Că acum am observat, dacă îi dau țeava în mână, se duce direct. Lasă-mă puțin să verific. Văd dacă e panoul de curent, cel mai probabil să nu fie pe afară. Deci nu este afară. E înăuntru. Lasă să sparg eu gemulețele. Sută la sută am o victimă înăuntru. Nu mi-ar spune și dacă e vreo victimă înăuntru. Ia uite. Exact, două. Auci. Ioanei. Care ești aici? Vasile. Vasile, ia-o și tu pe asta. Lasă țeava și du-te și... Du și mie victima asta la mașină, da? Hai, ajută-mă mai repede. Să nu-ți dau una la ureche, da? Oricum, pentru asta ai un 10 cu felicitări. Auto aici, auto specială ca lumea. Dă mai departe. Sperăm să fie doar astea două. Victim safe. E ok. Hai înapoi și du-te și ia-ți țeava de refulare. Ori mai fi, dar ori mai fi zile senine. Eu tot mă, ce tupeu are pe el. Bravo, bă, tată, bă, te-am învățat bine eu. Asta e închis. Vedem. Vedem ce se află înăuntru aici. Alo, cineva aici? Este, bă. Da, doamnă, stați liniștită că acum vă salvăm. Nu vă temeți. Totul este sub control. Imediat, băieții mei, garda mea.
Deci avem 4 minute. Deci, ți-am zis, mă, că misiunea asta e așa. Giugiuc. Văd și eu cum se prezintă băieții, dacă e mai eu o țeavă. Să fie acolo. Să fie rău ca să nu fie bine. Invers, pardon. Ce faci? N-ai până să treci. Așa, du-te și tu mai încolo. Nu vezi că aici se lucrește? Search and rescue. Bă, vezi că s-ar putea să nu se știe. Quench all fire. Deci băieții mei l-au stâns pe tot. Așa, și dacă tot sunteți aici, trebuie să vă spun eu, băieții mei, hai să facem un pic de instrucție aici. Drepți? Nu vor. Bravo! Drepți! La comanda mea. Drepți? Nu vreau. Păi, Vasile, ia-o tu, că tine în bază. Hai. Deci, Vasile până acum cel mai bun. Îți dau medalia de aur. Oricum, asta e tot. Băi, ce pai lei, frate, eu n-am făcut nimic. Cea mai șmecheră intervenție. Bravo, aici, despre asta vorbim. Exact ce vă spuneam. Frumos, curat, am lucrat cum a trebuit, ca la carte. Opa, Hell Self, mamă, iar e ceva hal aici mare, dar asta e de bani mulți. Dar dacă vreți continuarea, nu uitați, vă abonați, like, share la canalul meu și la videoclipuri. Așteptăm continuarea. Voi fiți pe fază că eu revin cu videoclipurile. Încerc cât mai repede să le postez. Am filmat, editat, aruncat direct pe YouTube, da? Ne vedem și pe TikTok și pe Instagramul meu. Le las în descrierea videoclipurilor. Ne revedem data viitoare. V-am pupat și vă respect, aveți grijă de voi. Mă înclin în fața voastră. Vă pup și vă iubesc.